Bine v-am găsit, dragi prieteni! Azi vă invit la un salam de biscuiți, o rețetă foarte ușor de făcut, ingrediente simple, un desert gustos. Să începem! Ca de obicei, ingredientele necesare le găsiți scrise detaliat în descrierea videoului și în rețeta al cărui link îl găsiți tot la descriere. Avem aici circa 500 de grame de biscuiți clasici, ceva mai tari. Personal, prefer ca o parte din biscuiți, circa 40-30%, să îi macin, iar restul să îi rup în bucăți mai mari. Poți să nu macini deloc biscuiții, poți doar să îi rupi în bucăți dacă așa preferi. Între timp, am pus la rumenit într-o tigaie și circa 100 de grame miez de nucă. Puteți înlocui, dacă vreți, o parte din nucă cu stafide înmuiate în prealabil în puțin rom. Nouă nu ne plac stafidele, așa că nu am pus. După ce s-au rumenit, puteți tăia grosier miezul de nucă pentru bucăți ceva mai mici. Eu nu am tăiat, căci nouă ne place textura mai crocantă pe care nucile o dau salamului de biscuiți. Aici este în totalitate vorba de gust personal. Într-o crăticioară am turnat circa 200 de ml de lapte, peste care am adăugat 200 de grame de unt. Când acestea s-au înfierbântat și untul este pe cale de a se topi, adaug și zahărul plus 2 linguri de pudră de cacao. Amestecăm totul bine pentru a omogeniza ingredientele. La final, adaug nuca plus stafide, fistic sau alte ingrediente pe care dorești să le încorporezi. Adaug și esență de rom pentru extra aromă. Dacă aveți chiar rom veritabil, nu ezitați să puneți. Normal, cu condiția să nu aveți copii care să deguste desertul. Amestecul tocmai preparat îl torn peste biscuiții rupți și amestec cu grijă ca să nu zdrobesc bucățile de biscuit. Dat fiind că am măcinat o parte din biscuiți, lichidul va fi absorbit mai rapid. Dacă aveți doar biscuiți rupți, bucăți, ar fi recomandabil să lăsați 10 minute lichidul să se absoarbă înainte de a le amesteca într-o compoziție omogenă. Împart în două compoziția. Are la momentul ăsta consistența unei plasteline. Cu ajutorul unei folii transparente formez două rulade de salam de biscuiți. Una din rulade am presărat-o și cu fulgi de cocos decorativ. Rulăm bine pentru a-i da o formă rotundă. După ce am sigilat bine compoziția în folie, am pus ambele rulade la frigider pentru minim 2-3 ore. Cel mai bine este să stea la rece circa 8 ore pentru a apuca să se amestece aromele și să se înmoaie cum trebuie. Și salamul nostru dulce e gata de savurat. Rețeta perfectă atât pentru o gustare de zi cu zi, cât și pentru un platou cu răsfățuri dulci de sărbătoare. Tot cu o compoziție de salam de biscuiți puteți testa și rețeta mea de ruladă cu nucă de cocos sau bomboanele de casă. Acelea din nou sunt foarte ușor de preparat. Vă mulțumesc că ați fost cu mine azi în bucătărie. Nu uitați să vă abonați dacă nu ați făcut-o deja. O zi minunată vă doresc în continuare. Bye bye!